Bună, azi vom filma asta, mă găi. Scuze-mă, ține mai înainte. Și-am făcut, dar m-a încurcat fratele meu. Știți cum e cu frații? E super greu. Frate, și ai un frate și o soră. Eu aș de sta, mamă. Buuu. Am crezut că nu aș reuși. Buuu. Ok, m-am păstrat la asta. Bine, și-am pregătit cu măta. Comercianul. Mamă. Haide. Oh my god. Ăsta cred că iar aprinde bine o pizza sau altceva. Șefe. Vreau să mănânc și eu căcat. Mamă, a rămas ultimul. Care e ultimul? Sunt curios la semifinala și la finală. Oh, băi! Lava sau Lavarent, că eu nu i-am. Că i-am uitat de mult, bă, că nu mai m-am jucat. Cam trebuie să sar pe astea repede, cu ușurare. Să stau mereu pe chestiile astea. Așa, ok. Mamei. Bă! Nu! Mamă, că tu nu stai cu mine. Nu mai fac dacă nu ai stai cu mine. Închide-mă. Păi scuzați-mă, dar fratele meu nebun m-a lasă-mi pașe. Ok, băi, ce bă? Uite, cum poți să dai? Zice că sunt de pe laser. Tracker. Eu nu știu să încep. O să te zic. Ok, haide. Așa, mă. Practica doi nubi. A treilea i-am văzut eu cum. Cred că eu sunt pregătit. Mamen! Atât de... Au, patrulea! A patrulea! Cred că mișul ăsta ar fi ușor. Man! E, boi, așa! A 18-a coroană! A 18-a! Bă, a 18-a! A 18-a șoam! A 18-a coroană! Dom pâzda, măte! Am a 18-a! E, boi, e, boi, e, boi, e, boi, e, boi, e, boi! Bă, și am a 18-a coroană, mân! Deși nu am lucrat, mă, la asta de la început. Dacă începeam, mă prindea și noaptea. Bă! Hai, o strunfă! Hai să vedem cât te-ne dat. Și acum sunt mereu lângă tine. Până. Bine. Nu te du. E, boi. Și e, boi.
Hai să ne o ducem în spație, leu de cioți. Ok, poți. Am nevoie de praf. Ok, Bugenor. Ia, boi. Eu sunt Fortuna, Bă, zeița pe norocului. bune. Și acum sunt mereu lângă tine. Vreau să-mi dai ceva bun de la roata asta, că de la roata asta nu mi-a dat nimic. Bun. Hai, du-te, du-te. Bă. Nu face și nerdrase. Așa. Mamă. Ba. Haide, am dat spină, haide să vă dăm fompăcă. Gemurile astea merită ceva. Mamă, m-a dat unul. O căs, măcărașul și de mare. Bă, oare e și lăsăm pe ăsta? Voi să ziceți. Bă. Yeah, boy. Fac borș. Și asta era. Hai să vedem unde punem. Și bă, cam de unde am praful ăsta? Da, nu înțeleg. Bă, dacă era culoarea neagră. Bă, ce mi-am uitat. Până era să câștig ăsta, frumușul ăsta și îmbătem pe Alex. Asta i-am bătut deja pe Alex aici, dar și la epice. Aici nici nu mai zic, i-am bătut complet. Și aici i-am bătut de când. Dar, mă, chiar nu vreau. A să fie un alt videoclip, dar pe Brawl